Măsurile luate de guvern privind legea salarizării sunt departe de a aduce stabilitate și echilibru în sistemul bugetar. Este avertismentul pentru executiv lansat de președintele Klaus Iohannis. Șeful statului și-a exprimat nemulțumirile la întâlnirea pe care a avut-o astăzi cu premierul țării și ministrul muncii. Cu mai multe detalii, ni se alătură chiar acum colega noastră Hilde Tudora. Hilde, bună seara, te ascultă! Bună seara, Andreea! Bine v-am găsit, doamnelor și domnilor! Cu alte cuvinte, șeful statului spune că există riscul ca puterea de cumpărare a românilor să scadă. Avertismentul vine după ce, așa cum bine ai punctat și tu, președintele țării s-a întâlnit cu premierul Viorica Dăncilă și cu ministrul muncii, Ilia Olguța Vasilescu. Întâlnirea a avut loc la Palatul Cotroceni și a fost una scurtă, a durat aproximativ 45 de minute. Ei bine, președintele României se declară nemulțumit de activitatea guvernului, de efectele legii salarizării și de faptul că așa zisa revoluție fiscală, transferul contribuțiilor de la angajator la angajat, a dus în fond și scăderi salariale. Ei bine, după ce a dat explicații în fața președintelui Klaus Iohannis, Viorica Dăncilă a dat explicații și în Parlament, în plenul Camerei Deputaților, în fața aleșilor, la solicitarea deputaților din opoziție, din Partidul Național Liberal. La polul opus de declarațiile lui Klaus Iohannis stau declarațiile premierului și ale ministrului muncii. Atât Viorica Dăncilă, cât și ministrul muncii, Ilia Olguța Vasilescu, vorbesc despre sustenabilitate, predictibilitate pe piața economică și despre majorări salariale. Sindicaliștii sunt însă de părere că nu se poate vorbi despre stabilitate și echilibru în sistemul bugetar. Actuala lege de salarizare bugetară nu va aduce pace socială, pentru că creează dezechilibre majore în interiorul sectorilor de activitate, dar mai ales dezechilibre intersectoriale. De altfel, aceștia susțin afirmația președintelui Iohannis legat de faptul că majorările salariale au fost anulate de mutarea contribuțiilor sociale de la angajator la angajat. Mi-am atras atenția asupra acestui subiect încă de anul trecut. Asta a fost marea păcăleală pentru foarte mulți din salariații din sectorul bugetar. Sunt unii însă care au, până la urmă, câștigat la venitul net. Cei mai mulți dintre ei se regăsesc în domeniul sănătății publice, dar și aici sunt probleme majore. Practic, nu se constată decât o politică antisocială în care, de fapt, se face o scădere a veniturilor nete pentru marea majoritate a populației salariale, în special pentru sectorul privat. Specialiștii atrag atenția că trebuie ținut cont și de creșterea inflației. Are atenție la cheltuielile pe bugetare. Se vor mai face niște corecții pe la legea salarizării și probabil va urma o perioadă mai aplică de inspecții sale pentru o colectare mai bună. De altfel și ministrul de finanțe, că prima trecută a adăugat și finanțe.